găi și bine am regăsit la un nou videoclip. Eu sunt Beni.90, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube. Cred că toți știți deja că România a învins, Austria a câștigat, guys. Așa că dați un like și subscribe cei care știu. Sora mea a fost la meci, deși pare ciudat, sora mea a fost la meci și nu am fost. Poate vă spuneți acum, pe cum veni tu că ești băiat, nu te duci și sora ta că este fată se duce. S-a intervenit o problemă foarte mare numai la locuri și dacă tatăl meu a promis surorile mele că și-a dorit foarte mult sora mea să ducă la meci, dar n-am putut să nu mai era să. Și sora mea s-a dus, bine că a filmat și acum, chiar dacă n-am fost pe stadion, am văzut pe YouTube și România a învins cu 1-0, chiar dacă în anii trecuți a pierdut România, acum a învins cu 1-0 și chiar m-am bucurat foarte tare. Că e România, frate, țara noastră care ne-am născut, țara noastră care iubitoare, chiar dacă este cum este, problema este țara noastră care ne-am crescut, care ne-am născut, care am copilărit cu toții, tații noștri, părinții noștri, bunicii noștri și așa mai departe, din generație în generație. Așa că, ce să spun, perioada de pauză a luat sfârșit. Am simțit să iau o pauză pentru că am foarte mult pe telefon, nu mai mă axam decât pe telefon. Altă treabă nu mai făceam, la teme nu mai mă descurcam atât de bine. Dar acum am prins perioada mai bună și am zis să postez și acest videoclip. Voi, nu uitați, like, subscribe și vă las cu ce a filmat sora mea, chiar dacă n-a filmat mult, a fost și ea bucuroasă și s-a uitat, s-a bucurat de clipele acelea frumoase, s-a uitat și ea la meci. A filmat și ea 4 minute, a filmat share, dar eu mă bucur că a filmat să fac și eu contentul acesta, nu uitați. Like, subscribe, eu vă las cu continuarea. România mereu va învinge și se poate să învingă, așa că dacă și voi țineți cu România, like și subscribe, mă pup. Vă las cu continuare. Uite câtă stegu acolo! Ia uite câtă stegu e acolo! Uite locul acolo! Nu, frate, scoate-ți! Da du-te, taci! Taci! Lasă-mă dacă... Vezi că am făcut lecțiile de... Ele nu s-au făcut așa!
Deci parte la ureche.